Ce vrei, mă? Dacă era să intre cum s-a băgat, ăla poate... Șoferul de aici e grav. Mașina a fost patine. Trei au plecat și șoferul a fost dus la spital. Cum adică trei au plecat? Au plecat, nu. Dar poți să vin, te-ai gândit la mea că am benzină, mă doare în pulă, mă duc cu gândul. Care-i problema? Mergeam la Făurei la clubul ăla, aveam vreo 80, am apucat de-am pus piciorul pe frână. L-am văzut că a ieșit din spate la Volkswagen, până că nu era la vreo, după mine, așa că era 5-6 metri în fața mea. El a ieșit din spate cu viteză, direct în mine. Toți care erau în mașină au dispărut, că erau ciupiți. N-a rămas niciun de declarații, nimic. Erau tineri? Șoferul începător. Avea viteză? Ce era? Dacă n-am apucat nici să mai văd data, am avut o dungă neagră și m-am trezit lovit. Am văzut când a ieșit din spate de la Volkswagen și atât. Am apucat. Le-am și zis, țineți-vă bine. Acum am apucat să zic. Da. Să vorbesc pe ei, nu e vinovat, de ce nu te permiți? Sunt ca martori, dați-mi... Da telefon, avem cineva care i-a luat repede, că dacă erau ciupiți, au dispărut.